Jamil! Bine. Ce păpușică frumoasă ai? Cum o cheamă? Ianici. Nu știu să ghicesc. Zi. Șe. He. Re. Și mai cum? Za. Da. Șeherezada, ce nume frumos. Și spune povești frumoase, Șeherezada? Jamil, dar eu îi spun povești frumoase. Ea e o păpușă de plastic. Ce ai? Hai că te las, că văd că ești obosit.